Bună ziua, dragi prieteni! După ce am postat clipul despre semințele de chimen, am primit o mulțime de feedback-uri pozitive, dar și foarte multe întrebări. Cum se face supa de chimen? Cum se face ceaiul caramel de chimen? Ei, astăzi o să facem ceai caramel de chimen. Uitați-vă numai ce culoare frumoasă are! Superbă, e un ceai pe care pot să-l consume și diabeticii, chiar dacă se face cu zahăr caramel. După ce consumați un astfel de ceai, vă recomand să vă luați glicemia la o oră și la două ore și o să aveți plăcuta surpriză că a coborât glicemia foarte, foarte mult. Am primit telefoane începând din Germania, București, Cipru, Grecia, oameni care trăiesc în medii în general poluate, nisip sau zone industriale, care aveau probleme respiratorii de ani de zile, tuse seacă, îi ustura gâtul. Cu mare plăcere am aflat că după 3 zile, 4 zile după ce au consumat semințele de chimen, acest inconvenient a dispărut. După ce ani și ani și ani s-au chinuit cu medicamente, cu tot felul de alte terapii și nu au reușit nimic. Micuța, insignifianta, achenă de chimen a rezolvat problema în mod naturist. Să știți că există foarte multă lume care nu agrează produsele naturiste. Chiar spun, mă fac bine cu un ceai, mănânc un pic de iarbă. Pe cuvânt, am întrebat pe cineva, ești atât de convins că numai tratamentele cu medicamente din farmacie te vindecă? L-am întrebat, dar consumi legume, fructe, mere, struguri, zarzavaturi? Da, bineînțeles. Păi zic, și de ce le consumi? De ce nu te duci la farmacie să iei o lopată de medicamente să le mănânci? A rămas gură căscată și după un moment de liniște zice, știi că ai dreptate? Păi normal că am dreptate, pentru că legumele, fructele sunt vitamine și minerale naturale, deci și ceaiurile sunt vitamine și minerale care te ajută și te vindecă. Nu le-a descoperit nimeni într-un laborator chimic. Mii de ani populația le-a folosit. Mii de ani. Barem Orientul era expert în folosirea foarte multor condimente și plante medicinale. Japonezii, chinezii, cu 2000, cu 4000 de ani înainte. Dar cel mai mult cred așa, ce să vezi, tratamentele s-au născut într-un laborator chimic și ne facem bine numai noi, generația asta. Și celelalte generații de mii de ani, cum s-au vindecat? Aveau laboratoare în care se produceau medicamente? Nu. Cercetarea se baza numai și numai pe natură și efectele pe care le aveau consumul diferitor plante, condimente asupra organismului. Așa că nu mai ignorați când vă spune băbuța de la țară, mai că bea un ceai de mușețel că te calmează, dar bea un ceai de tei să vezi ce bine ai să dormi. Haideți să vedeți ce ușor se face acest ceai aromat, parfumat, plin de uleiuri volatile, cu un gust extraordinar. Deci am pus vasul în care vom carameliza 2 lingurițe de zahăr. V-am spus, și diabeticii n-aveți nicio teamă. Puteți să-l consumați cu toată încrederea, vă trage glicemia jos. Eu o să vă arăt cum s-a spune pe viu. Vă arăt carnetul meu diabetic să vedeți numai ce glicemie și tasa am. Deci am pus 2 lingurițe de zahăr care le voi carameliza cu o jumătate de linguriță de semințe de chimen. Îl las să se caramelizeze ușor până ajunge la culoarea aceea frumoasă a rămie pe care ați văzut-o în paharul de ceai.
Aici este exact pentru o cană de ceai. Dacă veți consuma două căni de ceai pe zi, care sunt chiar recomandate unul dimineața și unul seara, dublați cantitatea de zahăr și cantitatea de chimen. Auziți? Sunetele acelea micuțe, semințele deja încep să pocnească. Uitați ce frumos se caramelizează zahărul. Nu vă spun ce parfum a degajat. Și știți, cam în același fel se face și băutura alcoolică numită chimion, care este foarte consumată în Ardeal. Gata, ați văzut, aceasta este culoarea. Îi adăugați apă, exact o cană, pentru că o cană va rezulta din ce am pus aici. Lăsați să clocotească, să dea 2-3 clocote și apoi acoperiți. Îl las să ajungă la punctul de fierbere și revin. Imediat ajunge la punctul de fierbere. În momentul în care începe să clocotească, o să-l stingem și îl acoperim 10 minute. Tocmai stăteam și mă gândeam, dacă această problemă gravă a coronavirusului se va prelungi, așa cum se spune, până în iunie și poate că revine încă mai virulent în septembrie și va dura poate toată iarna. Medicamentele vor fi o problemă. Unii cu ce se vor trata? Ei, să vedeți atunci câți oameni se vor întoarce la terapii naturiste. Vor descoperi din nou natura și cum să trăiește cu natura. A ajuns la punctul de fierbere, stingem, acoperim 10 minute și asta a fost tot. Ceai caramel de chimen, aromat, parfumat, sănătos, gustos. Să aveți o zi bună, doamnelor și domnilor! Consumați-l cu încredere. Face extraordinar de bine atât căilor respiratorii, stomacului și colonului. Sănătate într-un singur pahar de ceai. Să ne întâlnim cu bine și data viitoare, sănătoși și voioși, că necazurile curg gârlă. Dar noi suntem obișnuiți să facem haz de necaz pentru că suntem români. Ei, da, suntem români și nu ne lăsăm bătuți. Să ne revedem cu bine. O zi bună, doamnelor și domnilor!